Ecma, André Ecma. Ui, foi só pra punir o banner. Basta. Eu te punei, punei já. Por isso te bora, por isso te bora. Por isso te bora a cola, mãe. Não. Passa a cabeça cheia, pá. Passa. Hai, cred că acum s-a oprit! Nu s-a oprit, acum! Să te s-o opresc! Asta.